Astăzi vreau să ne episod pur și simplu pe Roblox. Ok, fac chica. Chica n-are gură, ok, vă duce chica aici. Ești mai și terminandă. Deci sper să nu vină cineva. Ești mai și nu, că mă arată din toate foarte bine, dar nu de ce nu de ce Chica n-are față. Adică Chica n-are gură. Asta n-are față, asta are. Dar de ce Chica din Frontline aici? Este Balloon Boy pe care l-am descoperit. Balloon Boy. Oh, shit. Bun, nu știam de ce mai merge. Ok, s-a mișcat niciun. Oh my fucking god. Uite-l. Oh shit. Oh. Coaie, trebuie să mă uit pe el. Nu, că nu pot. Faci băiatul. Ești bine. O să te sperii, băiatul. A ieșit și Chica, hai că da, am avut și. M-am dus. Cred că Chica e fix pe acolo. Uite-o! Cicuța, cum se uită, Cicuța. What? Unde e? Unde? Uite-l, bă! Chica e pe hol, cred că o să mă sperie clar. Chica nu e aici. Wow! Oh, shit. Masca. It's Freddy. Uite, mă sperie acum. Sunt Freddy. Nu mă speria că te omor. Nu mă speria, te rog. Nu mă speria. Mamă, ce m-am speriat! Ok, mă vezi, da? Nu mai cred că nu, că stau așa. Oh shit, au uitat cineva. Mă, sper că nu-i Foxy, man. A fost la revedere. Stau așa până vine noaptea, 5-a. Oare să știi? Nu, cum să știi. Ce m-a speriat? Holy shit, ce m-a speriat. De ce te uiți așa că nu mai clica? Pleacă daci. Marșă să faci. Pentru mască. Shit, l-am văzut pe bani. L-am văzut pe bani, shit. L-am fucking văzut pe bani. Nu vreau să pierd noaptea asta. Haide cu 6 dimineața, că am văzut 4 dimineața, hai cu 5. Sau 5? Nu știu cât. Dar te rog să nu fie Foxy, man. Să nu. Oh, shit! Mă ia Puppet. Fuck, man. Pot să cred.
M-a luat, bă. Parts and Service Bunny. Ce e aici? Dark Room Splash Trap, nu mulțumesc. Ventre Pair Mangle. Fountain Freddy Night Terrors. Fountain Freddy Night Terrors. FNAF 1. Ok, ușor. Foarte, foarte ușor. Easy, dar aici la FNAF 2 mai ușor. Deci, multiplayer, nu știu ce, jumpscares on. Jumpscare on. Să nu mai te sperie. Deci, donate 10 Robux per caseable again. S-a mort tu. O să încercăm FNAF 1. Încercăm FNAF 1. Press button kick cameras. Wow, wow. Wow. Man, ce mișto e. Ok, man, îl văd pe Fox. Aici o să vină Golden Face dacă văd o poză cu un Golden. Rules for safety. Don't run, don't yell, don't scream, don't pop on floor, don't close the moon, don't close the moon, don't touch Freddy, don't hit, say before that. I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll be fine. So let's just fine, ești nebun să vezi pe unul că pleacă. Okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. Don't worry about the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up to get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person. They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with crossbeams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. The only parts of you that would like to see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask. Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first station of the breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. Alright, good night. Nu! Bă, nu mă lăsa singur, te în gură. Să mai iau unul în primire că nu. Ok. Niciunul nu s-a mișcat, deci pe pătrat. Uite aici trebuie să fie și aici două. Pe 4 dimineața, what? Și nu s-a mișcat niciunul.
dat. Bine, mai am știut niciun capital, altfel mai la întâlnire. Ok. Hai cu 5 dimineața, te rog. Freddy se uită la mine cu fățuca aia de fățucă. Fățuca aia nebună. Fățuca aia nebună, auzi. Hai cu 5 dimineața că mă ia zombie. O, bă, gata, că consum foarte mult. Gata. Ok, cred că nu m-am uitat în secundă și e 4 dimineața. Oh. Hello. 5 dimineața. Perfect. Hai cu 6 dimineața, te rog. Aia zic. Da, mulțumesc, apăsați butonul și până data viitoare, ceau.